Bună, prietenilor, eu sunt Ale. Bun, astăzi o să încercăm ceva nou. Bun, se numește o tapare fără grijă. Bun, e normal. Trebuie să luăm un pieptan normal, nu contează de ce fel. Pieptănăm bine părul. Bun. Bună leșuviță. Pieptănăm tot înainte să... Nu. Dacă dați de o încălcitură și nu puteți să faceți, cereți ajutor. Eu nu puteți face ce peste 15 ani. Pot și mai bine, fiindcă mâinile mai dulce. Bun, mai luăm o șuviță micuță de data aceasta. Da, bun. Cu cât acum simplu, cu atât va fi mai bine. O să țin și baci și pe aceasta. Bun. Și vom realiza ceva mai special aici. Acum, ținem drept. O să vă învăț ceva. Înainte să vă pieptănați foarte, foarte bine, luați o șuviță foarte mică și dați cu pieptănul ușor. Dacă este încălcită, nu o să vă iasă frizura. Dar dacă vedeți că vă iese bine, înseamnă că o să vă iasă. Bun. Scuzați-mă, dar eu mă grăbesc. Sunt așteptată. Pieptănăm bine, bine, bine. Recuperia? Dacă vă ieșiți așa plin, luați o perie. O perie și această ustensilă de păr. Acum, luați șuvițele din față pe care v-am zis să nu le... nu v-am zis, să
sigur a rămas o șuviță neînscărită. Sau netapată, mă scuzați-mă, dar... Bun. Acum, tapăm bine cu peria. Peria ne va ieși mai bine, fiindcă el ia mai mult păr. Mi-e părul foarte ciudat. Prindem o coadă. Putem de sus. Vedeți? Bun. Prindem. Băgăm ustensila, de fapt. Nu, mai întâi înscrim că trebuie cu pulsul meu, sper. Deși nu am înscrit odată când era des. Doar că trebuie să fie foarte înscrit ca să nu fie calumnia, vedeți? Bun, ne și sper înscrit. Puneți așa și ridicați coada. Încercați să vă puneți degetul chiar în mijloc și apăsați în jos. Să vină printre elastică. Apoi, băgați părul. Bun, de fapt, ridicăm. Punem. Și ne ajută așa. Apoi destrindem, că ne va ajuta la tapare. Într-o parte trebuie să ne prindem, fiindcă așa ne va fi. Atât cât puteți de mult, dar eu, cum am mai zis, menete sunt așteptată. Mă duc la piesa de scandal. Ca să nu vă fie greu, lăsați coada în jos, luați părul, îl puneți așa, fiindcă atunci o să vedeți ce faceți. Sau rotiți, puneți, rotiți chestia secret până nu va mai putea să iasă. Bun, gata. L-am fixat. Acum nu aveți ce să l-am fixat. Bun, gata. Fixat de mână. Și făcut. Ne vedem data viitoare, fetelor. Da!